Un puternic incendiu a izbucnit miercuri dimineață la o locuință din orașul Aninoasa. Proprietarul, care nu locuiește în acest imobil, crede că de vină au fost hoții. Incendiul a fost semnalat de vecinii omului, care au sunat la 112 și apoi l-au sunat și pe proprietar. Omul a venit cât a putut de repede și crede că din nou au fost hoții care nu au mai avut ce să-i fure și au pus foc. Asta după ce, în ultimii ani, casa a luat foc mai mereu. Azi dimineață m-a anunțat un vecin că mi-ar de casa și vă dați seama ce senzații să te trezească cineva să spună: am anunțat la 112 pompierii și am venit repede să vedem ce s-a întâmplat. Și am constatat că mi-a spart o magazie. Deocamdată prejudiciu, adică nu știu să vă spun ce mi-a furat, pentru că au dat foc. La prima vedere, cel puțin 30.000 de lei. Ați mai avut probleme cu... Da, este, din păcate, în decursul a 3 ani mi-au spart de 14 ori, mi-au furat diverse piese. Pompierii și polițiștii din Aninoasa au venit la fața locului și fac verificări. În cursul dimineții, în jurul orelor 7.30, am primit un anunț de incendiu în zona Aninoasa. Ne-am deplasat la fața locului cu două autospeciale de stingere. Am ajuns la fața locului, am constatat că ardea mocnit într-o magazie și focul se extindea la stereala casei. Nu vă pot spune cauzele incendiului, urmează împreună cu colegii de la poliție să stabilim cu exactitate cauzele producerii evenimentului și să stabilim o cauză probabilă. Polițiștii au deschis și ei o anchetă și nu exclud nicio variantă. Ne-am deplasat la fața locului împreună cu reprezentanții ISU și specialiști criminaliști. S-a constatat un foc mocnit la anexă gospodărească, s-a luat măsuri de stingere a incendiului și se fac cercetări pentru a stabili cauzele producerii evenimentului. Incendiul a fost stins și proprietarul urmează să-și facă un inventar. Ancheta va continua și oamenii legii vor stabili cu exactitate cum a fost posibil ca locuința să ia foc.